constatat noi astăzi și cu ce venim mâine la ședința Consiliului Republican. Iarăși, o chestiune care mi se pare foarte regretabilă este rigiditatea reprezentanților locului acum, atât din partea partidului PAS, cât și DA, referitor la eventuale discuții. Noi am încercat să fim foarte flexibili, am fost de față cu dumneavoastră, am zis că suntem gata să examinăm tot ce au propus ei, am spus ce nu am fi gata să examinăm și am vrut să aflăm poziția lor vis-a-vis de coaliția majoritară, singurul lucru posibil pentru a iniția și a avansa în crearea unei guvernări stabile în Republica Moldova. Dumneavoastră, la fel ați auzit poziția lor în această privință. Este surprinzător faptul, totuși, până la urmă, că un bloc cu 26 de mandate insistă pe funcția de speaker și funcția de premier. Repet, nu degeaba am pus acea întrebare. Dacă există vreo experiență pe care o cunosc însuși reprezentanții blocului acum în acest sens, și eu vă zic că nu există astfel de experiențe, poate ne gândeam noi că o fi o chestiune legată de poziționare politică. Astăzi vedem că totuși lucrurile sunt expuse la cel mai serios mod și din perspectiva noastră este regretabil acest lucru. Noi am luat act și vom expune această poziție mâine în cadrul ședinței Consiliului Republican. Și mai regretabil este alt lucru, pentru că atunci când vii la o astfel de discuții, nu știu când au luat aceste decizii, încerci să fii cât de cât pregătit pentru astfel de discuții. Deci nu venim cu acuzații reciproci, nu venim cu interpretări reciproci, mai ales fără... Și eu și colegii noștri, și Vlad, și Stanislav, și Fadei, dar și cei care ne-au privit online au rămas foarte surprinși de faptul că nici măcar nu s-a citit acea scrisoare pe care am expediat-o și conținutul ei nu este cunoscut pentru cei care au venit la aceste discuții. Mai mult decât atât, niciun proiect de lege sau proiectele de lege pe care le-am plasat în spațiul public nu a fost citit. Și asta chiar nu văd cât de serios pot să fii ca să vii să discuți cu alți reprezentanți chestiunea atât de serioasă cum este guvernarea țării. Unde atunci este responsabilitatea atât față de alegătorii personali, cât și de alegătorii noștri, până la urmă. Noi, reiterez, am luat act, poziția noastră rămâne următoare. Noi suntem flexibili pentru a discuta acele proiecte, dar vrem să se țină cont de toate blocurile de subiecte pe care le-am prezentat ieri în spațiu public, inclusiv proiectele de lege. Suntem oameni responsabili, suntem oameni conștienți de ceea ce facem și ceea ce este important în această privință și reiterez acest lucru. Noi considerăm că abordarea pe care am prezentat-o noi este una justă. Nu vrem să fie înlocuită să fie înlocuite toate proiectele lor de lege cu ale noastre, noi am venit să le completăm. Dar vrem ca să se țină cont și de opinia noastră. Ceea ce am văzut noi astăzi este rigiditatea de care au dat dovadă colegii din partidul DA și partidul PAS. Și asta chiar ne îngrijorează. Dar decizia finală urmează să fie luată de către Consiliul Republican. Cineva a interpretat ieri în presă, pentru că eu mă uitam la știrile de seară, referitor la faptul că noi nu am fi venit atunci când am fost chemați. Eu vreau ca să fiți corecți în ceea ce expuneți și, repet, în solicitarea sau în adresarea blocului acum a fost la orice oră, zi și locație convenabilă. Noi am venit cu această contraofertă, dar pentru a discuta pe fundament, am venit cu toate proiectele ca oamenii să reușească să se familiarizeze. Asta este în linii mari. Mâine vom avea ședința Consiliului Republican. Noi nu vom susține, repet, și avem acest mandat să vorbim despre aceste lucruri. Un guvern minoritar. Noi nu suntem, suntem gata să discutăm în asemenea formulă de rigiditate, mai ales că am declarat că suntem foarte flexibili. Dar decizia finală urmează să fie a Consiliului Republican al PSRM, care va fi făcută mâine publică.
Dacă sunt întrebări, dacă Vlad are ceva de completat. Este posibilă votarea măcar a unor proiecte din pachetul lor în lipsa unei majorități parlamentare, pentru că ei spun că nu este necesară crearea unei majorități parlamentare pentru a vota cel puțin unele proiecte. Stimată doamnă, noi am trebuit să procedim aici în această privință niște lucruri foarte simple, elementare, care sunt puse pe tapet. Chemați experți în domeniul dreptului și o să vă explice că de fapt nu este posibil fără organele de conducere practică a Parlamentului funcționale. Pentru că există proiecte care au nevoie de aviz 1, aviz 2, aviz 3, trebuie să fie cineva care să le prezinte pe ordinea de zi și tot așa mai departe. De altfel, riscăm ca aceste proiecte să fie declarate nule, nevalabile, anticonstituționale și tot așa mai departe. Astfel de experiențe au existat în istoria Republicii Moldova de până acum. Vă amintesc de anul 2013 și ulterior. Deci de ce să pășim pe aceeași greblă în această privință? Colegii au zis că da, noi avem mai multă experiență. Dacă avem mai multă experiență și recunoașteți acest lucru, atunci ascultați-ne. Cât de cât. Noi nu zicem să faceți așa cum vă spunem noi, pentru că noi încercăm să fim foarte flexibili. Dacă nu dați dovadă de minimă flexibilitate, și ați văzut aceste discuții astăzi, ca să nu spun, pe unele locuri duceau deja a ridicol. Nu, nici măcar nostim, dar intram în sfera hazliului. De ce a părăsit sala de negocieri? Eu cred că trebuie să întrebăm pe doamna Greceanu, dar dacă vreți părerea noastră, este normal, s-a decis la nivel tehnic, atunci la nivel tehnic am discutat aceste lucruri. Eu cred că, sper că am fost suficient de expliciți, convingători și tot așa mai departe. De ce nu ați propus pe doamna Greceanu la funcția de premier, dar la funcția de speaker? Noi am vorbit și ieri cu dumneavoastră despre aceste lucruri. Este important pentru noi, ținând cont de faptul că am ocupat locul 1 în aceste alegeri și avem un număr impunător de oameni care au votat, practic dublu peste multe alte formațiuni politice, să repartizăm responsabilitatea în guvernare, anume în felul următor. Și acest lucru este caracteristic pentru o țară parlamentară, exact cum se întâmplă și în alte părți. Nu văd o problemă. Noi n-am zis, dați-ne nou premierul, dați-ne nou speakerul, procurorul, metropolitul și tot așa mai departe. Da? Încercăm să fim corecți în această privință. Și am zis că suntem gata să susținem un guvern care ar veni, cu excepția celor doar în ministerie, care ar veni să consolideze poziția instituției administrației prezidențiale. Da. O chestiune pe care au insistat foarte mult reprezentanții blocului acum în cadrul discuțiilor a fost să audă din partea dumneavoastră că socialiștii nu vor face o alianță cu Partidul Democrat. Astfel de declarații nu au fost făcute. Să înțelegem că există o opțiune în urma Consiliului Republican să ajungeți și la o astfel de scenariu. Vă rugăm nici să nu ne interpretați cuvintele, nici să nu le anticipați. Reiterez, 60% din reprezentanții blocului acum, care sunt pe liste astăzi sau în circumscripții aleși deputați ai blocului acum și respectiv formațiunilor PAS și DA, au făcut parte din guvernările care s-au perindat după 2009 încoace și au stat confortabil acolo, începând cu miniștri, ambasadori, viceministri, secretari și tot așa mai departe. Nu faceți aluzii la ceea ce nu este în adresa Partidului Socialist. Noi am zis că la momentul de față avem un singur mandat de a iniția aceste discuții cu blocul acum, care astăzi, spunând că dacă nu ne acceptați condițiile noastre, ce mergem la alegeri anticipate, să încerce să ne spună nouă că noi încercăm să provocăm. Oameni buni, reiterez, noi suntem flexibili. Singurul partid sau singura formațiune politică care nu este deloc flexibil și spune dați-ne nouă totul și noi vom vedea cum vom guverna. Dar de unde noi trebuie să avem încrederea asta în voi? Dumneavoastră spuneți că Partidul Socialiștilor trebuie, noi ce trebuie să venim să-i chemăm astăzi să spunem dar veniți și puneți mâna la inimă că nu veți face asta sau asta sau asta sau asta sau asta. Noi avem experiență din trecut.
Mandatul PSRM este de a discuta cu blocul acum. Cel mai probabil, dacă nu avem un numitor comun, mergem la alegeri anticipate. Mai departe. Înțelegem că nu aveți încredere. Că îi suspectați că ar putea și ei să facă o alianță, dar totuși răspunsul care este? Nu, socialiștii stimate, ar putea să facă o alianță cu PD-ul? Dar nu este pe agenda acest lucru. Eu nu înțeleg de ce m-a atât încape această întrebare. Nu este pe agenda un astfel de subiect. Acum poate și are. Если вы меня спрашиваете с точки зрения науки, все может появиться, потому что вероятность об этом говорит. Но если вы меня спрашиваете с точки зрения четкой позиции, которая есть на сегодняшний день, то нет. Сколько раз вам можно повторять? Я не знаю, на каком языке вам объяснить. Я вам дал с моей точки зрения абсолютно четкий ответ. Абсолютно точки на ответ. И вы меня спрашиваете, то уже не знаю. Коалиция невозможна между социалистами и демократами. Еще раз повторяю, нету такого вопроса на повестке дня. Нету. Ну, нету на вопрос на повестке дня. Я вам сказал, что если мы не находим общего языка, то мы идем, скорее всего, на досрочный выбор. На каком языке вам еще объяснить? Спросите на английском, я вам скажу на английском. Хотите на французском, я вам на французском скажу. Я уже не знаю, как разговаривать. Totuși, de ce n-au venit la aceste discuții liderii? Și dacă așteptați în continuare că totuși să vină liderii blocului acum între ei? Eu nu știu ce așteptăm noi în continuare. Noi vom duce acest lucru și aceste discuții, aceste concluzii pe care le-am avut astăzi, în formatul în care le-am primit la ședința Consiliului Republican, deja urmează să vedem ce facem în continuare. Eu foarte mult sper că acest lucru nu s-a făcut pur și simplu din disrespect, pentru că am văzut că nu s-au întins mâini, nu s-au dat curs la diferite lucruri foarte elementare, care puteau fi abordate și discutate. И я очень попрошу ньюсмейкер не перефразировать и не придумывать, и не передергивать то, что я сказал. Бывает, что вы передергиваете, к большому сожалению. Можем. Я не раз обсуждал с вашей редакцией эти вещи. В том числе в контексте записи наших переговоров по телефону, когда впоследствии материалы выдавались совсем по-другому, чем мы разговаривали. Дальше. И не додумывайте за нас, пожалуйста. Да. Noi am avut nevoie de colegii noștri, dacă era și componenta juridică discutată într-o formulă sau alta. În mod normal, credeam că ar fi fost disponibile pe ambele banchete și pentru colegii care să ne asiste și din punct de vedere tehnic, noi, repet, suntem oameni foarte serioși în această privință, venim foarte pregătiți. Ați văzut, cu fiecare proiect de lege am avut concluziile respective, eram gata să discutăm pe orice, dar am văzut că poziția este foarte rigidă și la această etapă nu avem ce discuta. Mulțumim. Sănătate, numai bine.